Bună ziua copii, mamă ce chef n-am de voi, dar asta e școala, n-am ce să fac. Ce faceți? Cum sunt? Ferească-mă, bunul Dumnezeu de așa ceva. Cătălina, mamă, tu ești? Da, sunteți chiar de nu vedeți. Tu luaie să-mi trag una, ce cu zgarda asta de bou la gât, mă, fată, te-au prins ingherii pe stradă, ce-ai făcut? Ha, doamna, ce să vă zic? Nu, vechea Cătălina a dispărut, acum sunt emo, sunt rea și malefică. Draga mea, tu să faci bine în așa fel încât să fii cu minte la ora mea, că n-am chef de prostiile tale, da? Uite la aia. Ce ești? Mai zi odată, că n-am înțeles bine. Oh, vai de mine, sunt emo. Doamna, vă explică ce înseamnă. Deci este o ciudată din aia depresivă cu o personalitate foarte întunecată. Este una din aia așa diabolică, dacă înțelegi ce vreau să zic. Miss Maria, nu ți-am cerut să argumentezi în locul meu, da? Doamne, așa mă bucur că nu fac parte din generația voastră. Nici nu pot să-mi dau seama cum mai trăim pe pământul ăsta, așa copii ca păi. Anyways, hai să continuăm. Hai să facem verificarea temei. Cătălina, la primul exercițiu, te rog.